Șoc în lumea fotbalului mondial. Fotbalistul argentinian Leo Messi a fost condamnat la închisoare. Un tribunal spaniol l-a condamnat pe starul Barcelonei la 1 an și 9 luni de închisoare pentru fraudă fiscală. Aceeași sentință a primit-o și tatăl fotbalistului, dar potrivit legilor spaniole este puțin probabil ca cei doi vor ajunge după gratii. Starul fotbalului mondial, Lionel Messi, și tatăl acestuia au fost condamnați la câte 21 de luni de închisoare cu suspendare pentru fraudă fiscală. Sportivul este acuzat că și-ar fi ascuns banii în paradisuri fiscale și astfel a fraudat statul spaniol cu peste 4 milioane de euro, bani proveniți din drepturi de imagine ale fotbalistului. Starul argentinian a declarat la audieri că el nu era la curent cu activitățile financiare, tatăl său fiind cel care îi administra veniturile. De asemenea, Messi este obligat să plătească și o amendă în valoare de 2 milioane de dolari, iar tatăl acestuia a primit și el o amendă în valoare de 1,5 milioane de euro. Cel mai probabil, cei doi nu vor petrece nici o zi după gratii. Conform legilor spaniole, în lipsa unor antecedente penale, condamnările mai mici de 2 ani nu implică trimiterea acestora după gratii. Decizia tribunalului nu este definitivă și poate fi atacată cu apel la înalta curte.